Salutare, abonații mei! Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vă voi învăța niște muzici de radiouri după Roblox. Bun, se numește un joc după Roblox se numește Bombox. Dar cu litere mari se scrie Bombox. Deci scrieți aici B-O-M-B-O-X. Da. Și aici la aici la Free Radio Bombox apăsați pe el. Uitați pe ăsta și pun aici. Pe ăsta apăsați pe ăsta, da? Dați play și gata. Și vă arăt eu muzici de radio. Și dansuri. Și dansuri mai vă arăt. Asıl mesele çakallarla... O să pun pe pauză până când ajung, că aici este prea mare muzică și prea multă gălăgie. Ok, m-am chinuit să fac parcurs să ajung până aici. Și am făcut parcurs. Am făcut parcurs până aici, bun. Deci aici pun muzica, ok? Vă arăt. Primul cod este Shelly, adică Shelly, da, este Shelly, cu Shelly. Stați că nu găsesc codul. Gata, l-am găsit codul. Vedeți ce scriu eu aici? Nu vorbesc, nu fac nimic. Vedeți ce scriu. Asta este codul. Da. Puneți aici, apăsați play. Pe care de altfel a sucioptit-o. Sunt convins, are bani mulți. Și ce este rău? Păi pentru mine este rău. Hocus pocus apar banii, cinstele ca sultanii, pagustorii zimanii, sunt prea fericiți ca Dani. Sunt cu five gang-ul sus pe scenă, n-a semnat, bro. Dar mă găsești pe coperta Capital, bro. Vorbesc în Forbes, numere am, numerar, yo. Am numai plus și înmulțire, n-am egal, no. Mi-a dat beca lui un pon să n-am loc de bani în cont. Am zburat cu ea în America de Nord. Am spart 4.000 numai în aeroport. Nu am loc în portofel. Zici că e casa de papel. Țin banul la sufletel. Nu mă mai satur de el. Doctor Pen am dat un tun, mă găsești în Cancun, vin peste el ca un taifun, la ratat sunt imun. Hocus pocus apar banii, cinstele ca sultanii. Ăsta este primul. Al doilea este... Stați. Gata, acum. Scriu. Vedeți? Ăsta este al doilea cod. De ce nu merge? Nu merge codul. Ăsta nu l-am testat, dar hai să trecem la următorul.
este al 3-lea cod de radio. Al 4-lea urmează. Al 4-lea cod. Stai să-mi amintesc. Cum era? Da. Mi-l amintesc. Ba, scriem aici. Ba, nu am făcut. Ba, nu n-am făcut. 4, 9, 3, 2, 4, 5, 6, 'Ok, ăsta este. Jimmy on the beat, boy. Okay, boomer. Whatever you say, boomer. Okay, boomer. Yeah, boomer. Whatever you say, boomer. Okay, boomer. Yeah, boomer. Whatever you say, boomer. Okay, boomer. Whatever you say, okie dokie, boomer. BOOMER, please your dusty mood, don't vibe with me. You are old and so therefore I must say 10 for dinosaur. Hey. Okay, boomer. Whatever you say, boomer. Okay, boomer. Whatever you say, boomer. Okay, boomer. Whatever you say, boomer. Okay, boomer. Jimmy on Okie the dokie, beat, boy. boomer. Ăsta este. Și al 5-lea este unul mai lung. 4, 5, 4. Сигареты, заебись. Парень, посмотри, позавидуй. Cam astea au fost. Stați să văd dacă astea au fost toate codurile. Adică să-mi aduc aminte dacă astea au fost toate codurile. Nu, n-au fost toate codurile. Mai am un singur cod de arătat. Pun pe pauză până mi-l amintesc, că este foarte greu de amintit. Gata, mi l-am adus aminte. Este... Uitați-vă că asta e primul cod. Пиздач.
Girl, you crystal, el Shanton mayon. Mished out per mayon. Touch not the, touch not the. This audio was made by Andy. Is it all gone? What's in my head telling me I'm gonna end up dead? So save me before I fall. So save me. I don't wanna be alone. So save me before I fall. Cam atât a fost cu acest episod de Cicile Bune. Pa, pa!